Jandarmii gorjeni au o misiune dificilă. Aceștia luptă pentru viața colegului lor, Vlăduț Dumitru, diagnosticat în luna mai a acestui an cu o boală rară, mezoteliom pleural. Un singur spital din Turcia i-a oferit lui Vlăduț șansa la viață, însă, pentru ca acest lucru să fie posibil, jandarmul are nevoie de peste 30.000 de euro, o sumă enormă pentru posibilitățile familiei sale. Acțiunea împreună pentru Vlăduț continuă și se va desfășura și în această perioadă, iar misiunea noastră a jandarmilor gorjeni este desfășurată cu dumneavoastră, cu toți care puteți să vă implicați în campania Împreună Putem Da Speranță. V-a implicat și vă mulțumim pentru toți care au dat și ați dat curs și ați răspuns apelului nostru umanitar într-un fel sau altul. Ați contribuit prin donații, urări sau prin distribuirea mesajului postat pe conturile de socializare. În continuare, toți colegii jandarmi ai colegului nostru Vlăduț vom fi prezenți în zone publice, în ținută militară. Ne vom adresa tuturor pentru a încheia această misiune de suflet cu bine prin salvarea vieții colegului nostru. Colegii acestuia s-au gândit la cât mai multe variante pentru a ajuta la salvarea vieții lui Vlăduț. Am republicat contul care poate fi ajutat la efectuarea tratamentului colegului nostru, deschis la o sucursală bancară din Târgu Jiu. Colegul nostru în acest moment se află la tratament la o clinică de specialitate din Turcia. Costurile aferente acestui tratament sunt foarte ridicate, iar familia nu poate suporta întreaga sumă. Prin acest apel dorim să mulțumim practic din suflet tuturor pentru sprijinul acordat și contăm în continuare pe sprijinul dumneavoastră. Orice sumă de bani este binevenită în contul RO16RZBR00000600019090966, sucursala Raiffeisen Bank Târgu Jiu, pe numele Vlăduț Dumitru Adrian.